tu, Dan pe o leafă ca ales tu, te averi tu că lastimos. Păi, cărel e țigane ciori. Sustar avilean ca ce? Sustar. De dumă gagicanesc, ca te înțelegi. Păi, îți spun pe românește dacă vrei să vorbesc pe românește. De ce ai venit pe live-ul ăsta dacă ne face ciori? De ce ai venit pe live-ul la jegurile ăștia? Când ne înjură copiii. Pe bă, vedeți că n-aveți un caracter în voi, bă. Vedeți, bă, că voi când aveți un caracter în voi, vă spun adevărul. Tu n-ai un caracter în tine, frate, că ai venit pe live-ul lui jegul ăsta și nu înjură copiii. Bă, Ghiule, jeg să-l faci prin băta aia din ascultă-mă ceva, bă, prostul, n-am înjură copiii la mine niciodată în viața mea. Bă, să moară familia voastră de tot. Bă, stai dracu din gură. Dar na sam trisailean cate de dumă șucăr. Așuță până tucă. Păi ai venit pe... Dă-l în pula mea, vine la mine să vorbească în forță aici, auzi. E și el supărat, mă, e nervos, că n-ai făcut ciorcă. Vorbească la el pe live, nu la mine. Nu ne faci, mă, din inimă, moșelul, cioară din inimă, așa. Frate, omul înjurat, oamenii care scriau aiurea, care o și spus, care ne respecte, respectăm de 10 ori. Ai înțeles? Nu a dat numele lui sau ceva, nu? Nu, da, frate, numele lui s-a sesizat el, că e că îl înjuri cineva. Ce dracu să înjuri la el, nu tata? Nu să aibă cineva cu el, băi, dar nu poate să nu se ia nici dracu, nici un copil de 14 ani frică să dea în el, mâncați. Apoi unul mai mare. Cine se iei de clip? Hai să fim serios. Atât ai mâncat. Cine dracu se iei de el? Ți și frică? Moșelul, vă zic și omul că nu-i dă bătaie, el nu caută cearcă. Bătaie, dar el vorbește și de bătaie, de șmecherie, de poliție, de toate ce le vorbește el, frate. Nu-i problema asta, voi încercați acum și terminați-o cu astea și tu și ce facem acum? Nu jurăm pe live-uri și... Să-ți vadă de treaba lui, să nu mai vorbească că duci, că o duc pe sora mea, unde o duc, că facă drept. Noi nu suntem cu garda cu este, dar îi urât, ai înțeles? Știi ce ar trebui să fac? Să ducă sora mea să-l scui prin ochi. Ai înțeles? Că femeia e directoare la Vaslui. Să-l scui prin ochi, să dei cu aia în cap și zic, n-am mă, pizdă, împuțită. Așa-i trebuie la ăștia care latră. Nu mă uit pe contul lui, mi scârbă să mă uit pe contul ăsta, să văd eu, e sifon mare, să mă uit pe contul lui, să văd cum își dă cu părerea de ăla, dar și eu mă să dau cu părerea. Fă-te mă, judecător, avocat, și intră în toate cazurile, dacă tot îți place așa să stai gură cască și să vorbești. Să stau eu să cin. Ne-ai auzit că s-a supărat. El e cel mai deștept, dar el nu face nimic, nu ies nici din casă. Așa, stă și dă cu părerea de tot. El s-a supărat că de ce am intrat pe live, că asta mi-a zis în țigănește, că poate n-a înțeles lumea, dar poate omul nu știe că tu ești fratele meu, ești viața mea, ești ce trebuie. Și poate că el n-a știut treaba asta, știi? Dar trebuie să înțeleagă, eu am intrat aici ca să vedem cum facem să închidem discuția asta. Asta mi și că s-a trezit și nei ca nimeni și nu-l reprezintă nimic, vorbește de sus. Nu mai spun, după asta zici că îl amenință cineva. Nu se amenință nimeni, aici sunt doar discuții, vorbe de rățile dracului de chestii, că ce facem? Cliff e băiat să mure, dar n-am văzut eu că e băiat, e pe alea, e ce trebuie. Și trebuie să înțeleagă și el. Poate a fost o neînțelegere, o alea, v-ați grăbit amândoi. Frate, dacă nu-ți faci o provocare de acum, trebuie să ne certăm. Dar când dracu ai făcut o provocare, că nu știu? Păi asta, vezi? S-a așteptat să-i fac o provocare lui. Mare supărare. Niciodată, frate, provocări și nici eu și mulți nu face provocări. Da, ce drag. Ce facem? Hai să facem TikTok-ari, pupăm WC-uri și de-astea cum facem curățenie. S-a așteptat la mine. Eu din Caterinca, hai frate, că noi din Caterinca am intrat, nici măcar n-aveam ceartă, eram prieteni din Caterinca, am intrat, am făcut 2-3 meciuri și hai mă pe la mișto. Am să la mișto. Și la care el, hopa, s-a enervat. Eu pus pe aia tot să vorbească prost în chat. Adrian, ce zici? Da, ce să zic, frate?
Știi că n-am eu și treaba. El nu vede, frate, că oamenii caută cu el, că vede că nu o găsește cu mine și zice, las că ne luăm cu Adrian, poate să ceartă cu... Păi nu vedeți, mă, că suntem familie, cum să ne certăm? Indiferent de că ați greșit eu sau e greșit el față de cineva, asta e treaba, ați înțeles? Că ați văzut doi frați vreodată să certe? Mâine îl distrug pe Adrian, se vede, na. Uite, vezi? Treaba lui, dar distrusuri de-astea pe internet e ușor să pună oricine să Cel mai înjure. simplu, da, te-am distrus, pam, te-am distrus. Distrugerile să fac față în față, știi unde stă omul, știi unde e, distrugerile fizic. Ca aici pe net și pe astea, Cliff-ul, viața mea. E ușor, n-ai văzut că oricine. Bine, frate, că azi avea 2000 de oameni pe live, îi plăcea să facă, ai înțeles? Îi plăcea ca să te să uite lumea, să mai dei calde, care nu ne halește pe noi. Era simplu.